Hei, bine v-am găsit, dragi prieteni! Astăzi despre paradoxul lui Fermi, viața în univers. Au venit sau n-au venit extraterestrii pe Pământ? Asta pentru că recent președintele Trump a Statelor Unite tocmai a trimis o circulară a agențiilor guvernamentale prin care acestea trebuie să facă publice toate documentele, atenție, toate documentele pe care le au referitoare la obiectele zburătoare neidentificate, OZN-uri. În engleză asta se mai numește și UAPE, Unidentified Aerial Phenomena. În practică, sincer, asta nu cred că se va întâmpla. De ce? Pentru că, cel mai probabil, multe dintre aceste rapoarte au de-a face cu activități militare, activități de spionaj. Multe dintre acele obiecte zburătoare neidentificate sunt, de fapt, avioane ale inamicilor sau tehnologie de ultimă generație, drone și așa mai departe. Deci, nu mă aștept ca, într-adevăr, America să facă publice toate aceste documente, dar îmi imaginez că o parte vor fi făcute publice și asta va genera, iarăși, emoții peste emoții pe întreaga planetă, inclusiv în România. Desigur, asta n-ar fi prima dată. Anul trecut, tocmai a trecut pe lângă noi cometa Atlas, despre care multă lume spunea că e o navă extraterestră. A venit, a trecut, a plecat, n-a fost o navă extraterestră, a fost o cometă obișnuită. Barack Obama a dat recent un interviu în care a spus că el este convins că în cosmos există extraterestri. Cum de altfel, sincer, sunt și eu convins. Doar că, atenție, el n-a văzut în niciunul dintre documentele pe care le-a studiat dovezi evidente că acești extraterestri ar fi ajuns pe Pământ sau, mă rog, s-ar fi fost întâlniți de către armata americană și așa mai departe. Probabil că ai întâlnit situații aparent banale. Un mesaj de la curier, o factură urgentă sau un atașament care pare legitim. Un singur click este suficient pentru ca lucrurile să degenereze rapid, de la tentative de phishing până la virus sau ransomware. Din acest motiv, eu folosesc Bitdefender Total Security. Este o soluție care oferă protecție completă pentru Windows, macOS, Android și iOS până la 5 dispozitive. Rulează discret, cu un impact minim asupra performanței, dar monitorizează constant activitatea din sistem. Ce apreciez în mod special este faptul că protecția este una reală și bine structurată. Antivirus și Advanced Threat Defense pentru detectarea amenințărilor noi, blocarea automată a site-urilor malițioase și a tentativelor de phishing, firewall, scanare de vulnerabilități și protecție împotriva ransomware, inclusiv opțiuni de restaurare a fișierelor afectate. Pe partea de confidențialitate, include funcții utile, precum un password manager și un VPN cu 200 de MB per zi per dispozitiv, pentru navigare mai sigură, protecții pentru tranzacții online și instrumente care limitează urmărirea online. Poate fi testat gratuit timp de 30 de zile, suficient ca să-ți faci o idee clară despre cum funcționează în practică. Linkul este în descriere, dacă vrei să afli mai multe. Doar că, atenție! Ideea asta că există undeva extraterestri și că de ce nu ne-au vizitat, așa numitul paradox al lui Fermi, este ceva care va rămâne mult timp cu civilizația umană. Și e ceva care mă bântuie și pe mine. Până la urmă, de ce nu ne-au vizitat extraterestri? Nu se poate ca, într-un univers atât de mare, să nu fie pe undeva și alți extraterestri. Și am cumpărat o carte, am citit primele capitole și am fost oarecum dezamăgit. Mă rog, am vrut ca să aflu mai multe informații, dar am aflat informația pe care o știam deja. Și am stat și m-am gândit și am zis așa, știi ceva? Hai să fac un video într-o altă manieră. Adică un video în care să mă concentrez în principal asupra lucrurilor pe care eu le cred. Să fac video ăsta vorbind liber, da? Și să vorbesc de data asta despre paradoxul lui Fermi. Ce cred eu? Cristian Presură, ce cred eu? De ce nu ne-au vizitat extraterestri? Și voi încerca să fac și altele, mai ales dacă vă place formatul ăsta, în care voi încerca să prezint nu atât subiectul pe larg, care sunt, posibilitățile, ce a zis ăla, ce a zis celălalt și așa mai departe, și în felul ăsta să vedeți și voi plaja de posibilități, ci va fi în principiu, ca să zic așa, un format în care eu voi vorbi oarecum direct despre ceea ce cred eu. Deci, practic, vor fi câteva ipoteze pe care le vom discuta, dar ipotezele astea le consider eu importante și bineînțeles că va fi și o construcție logică în așa fel încât să înțelegem împreună cam pe unde mergem. Dar în final aș vrea să vă duc în direcția asta. Ce cred eu despre problema asta? Bun,
Deci astăzi despre paradoxul lui Fermi, cred că mai fac și alte videouri că am în cap despre călătoria înapoi în trecut și alte lucruri, dar, mă rog, hai să-i dăm drumul de astăzi despre paradoxul lui Fermi. Din start trebuie să vă spun două lucruri pe care eu le consider importante în discuția de astăzi, și anume dimensiunea temporală a Universului și dimensiunea spațială. Ce vrea să zică lucrul ăsta? Universul are aproximativ 13,8 miliarde de ani, care pentru viața umană este atât de mult, atât de mult. Noi trăim câteva zeci de ani, nu? 60, 70, 80, unii 90, mult mai puțin decât acești 13,8 miliarde de ani. Și mi se pare că, într-adevăr, Universul a trăit deja foarte mult. Eu cred însă că acest punct de vedere e greșit. Personal cred că Universul este în copilăria lui. Și de ce spun asta? Pentru că după toate modelele pe care le cunoaștem astăzi, incluzând cel mai important, energia întunecată, cea care face ca spațiul să fie accelerat în continuare, da? Universul se va extinde și se extinde încă accelerat, ceea ce înseamnă că vârsta Universului este cu mult mai mare decât 13,8 miliarde de ani. Nimeni nu poate să pună o cifră acum, dar, cum să zic eu, cifre de peste 1000 de miliarde de ani sau de mii de miliarde de ani sau de milioane de miliarde de ani sunt cât se poate de plauzibile. Iar cifrele astea sunt și normale dacă ne uităm la viețile stelelor. Stelele pitice roșii, de exemplu, trăiesc trilioane de ani. Ele sunt abia în copilăria lor. Noi n-am văzut încă stele pitice roșii care să se fi stins, chiar dacă au trecut 13,8 miliarde de ani. Deci dacă comparăm cât are Universul până acum cu vârsta întreaga a Universului, care este de multe, hai să zicem, mii de miliarde de ani, poate chiar mai mult, noi suntem în copilăria Universului. Și asta devine important pentru discuția de astăzi. Al doilea lucru este că în același timp suntem într-o zonă locală foarte mică din Univers. Adică noi ne uităm la toate stelele de pe cer și tot ceea ce nu numai vedem, dar ce putem să măsurăm și numim asta Universul observabil. Ei bine, Universul ăsta observabil la ora actuală are un diametru de aproximativ 95 de miliarde de ani lumină, da? 95 de miliarde de ani lumină, care pare foarte, foarte mult, iarăși. Miliarde de ani lumină e foarte mult. Cu toate astea, noi putem să calculăm bazat pe curbura Universului cât este dimensiunea minimă pe care acest univers o are. Și această dimensiune se dovedește a fi de cel puțin 100 de ori mai mare în diametru. Deci, cu alte cuvinte, știm că universul ăsta este în dimensiune cel puțin de 1000 de miliarde de ani lumină departare, mult mai mare. Deci, astea sunt cele două puncte cu care voi începe în discuția de astăzi, pe care cumva trebuie să le ținem minte tot timpul, că devin importante. 1. Suntem în copilăria Universului. 2. Trăim într-o zonă foarte mică de cosmos pe care o numim univers observabil, care și așa e foarte, foarte mare. Și nu cunoaștem ce este în afara acestui univers observabil, care este mult mai mare, și mai mult nu vom cunoaște niciodată conform legilor actuale datorită expansiunii accelerate a Universului. Și acum să vorbim despre extraterestri, da? Pentru mine extraterestrii reprezintă viață inteligentă. Asta este definiția pe care o dau eu. Pentru că avem în evoluția Universului, să zicem, 3 etape, da? Prima etapă este materie anorganică, deci atomi împrăștiați aiurea prin univers. A doua etapă este vorba de viață, ceea ce eu numesc viață primitivă, adică microorganisme care se reproduc. Și a treia etapă este viața inteligentă. Întrebarea se pune, domnule, dacă universul este atât de mare, da? Unde se găsește viața inteligentă în univers și de ce nu ne-a vizitat până acum? Ori, pentru ca să calculăm lucrul ăsta, hai să trecem puțin, foarte pe scurt, în istoria universului, ca să ne facem aproximativ o idee când ar fi putut apărea viața inteligentă în univers după apariția Big Bang-ului. Când a apărut viața în univers și cum a apărut și cum a apărut viața inteligentă, ne întoarcem la Big Bang. Pentru că Big Bang-ul a fost momentul când s-a format universul și imediat după Big Bang s-au format primii atomi din univers. Și atomii ăștia au fost în principal de hidrogen, de heliu și litiu. Deci n-au fost sub nicio formă atomii grei. Atomii grei, atenție, din care suntem formați noi, inelul ăsta de aici, de exemplu, jumătate din aurul din acest inel este format în fuziunea stelelor neutronice.
Și asta este adevărat cu foarte mulți atomi care sunt în corpul nostru și care fac viața posibilă, dacă vorbim de atom de fosfor, de atom de calciu, de atom de sodiu, de atom de oxigen și așa mai departe. Deci acești atomi esențiali vieții nu au apărut după Big Bang. Ei au fost formați în furnalele între ghilimele, da, primelor stele. Adică acolo în centru unde are loc fuziunea și acolo unde hidrogenul se adună, fuzionează în heliu fuzionează mai departe în atom mai greu și așa mai departe și în felul ăsta se formează elemente din ce în ce mai grele până la fier, atenție, după care steaua explodează sub formă de supernovă și împrăștie aceste elemente în univers. Deci, ca să avem elementele de până la fier, deja trebuie să avem primele stele din univers care își termină viața. Deci să fi trecut prima generație a stelelor din univers care au explodat și au împrăștiat acești atomi grei în univers. Aceste prime stele se crede că au apărut undeva la câteva sute de milioane de ani după Big Bang. Vorbim de 300 de milioane de ani, 400 de milioane de ani, unii spun chiar 200 de milioane de ani după Big Bang, după noile date de la James Webb. Eu o să zic pentru simplitate după primul miliard de ani. Da? Deci a trebuit să treacă 1 miliard de ani. După care, atenție, odată acești atomi împrăștiați, da, ei trebuie să formeze planete stâncoase în jurul noilor stele. Pentru ca pe cele planete stâncoase să se formeze, să apară viață. Așa cum, iau ca să zic așa, cea mai simplă ipoteză, da? Că viața apare pe una dintre planetele stâncoase sau pe asteroizi și așa mai departe. Deci avem nevoie de materie stâncoasă. Ori, pentru ca asta să se întâmple, trebuie ca să avem în zona în care a explodat prima stea, o altă stea care se formează, da? Și aceasta din a doua generație trebuie să adune aceste elemente din jurul ei și în acest disc protoplanetar, cu timpul să formeze planete, iar unele dintre aceste planete sunt planete stâncoase. Avem, deci, o următoare generație de stele. Și ea zice eu, pentru simplitate, să mai adăugăm 1 miliard de ani. Bun, deci, acum au trecut 2 miliarde de ani din cei 13,8 miliarde de ani ai Universului. Avem o planetă stâncoasă, undeva în cosmos, în jurul unei stele, din fericire într-o zonă habitabilă, da? Ca să poată să apară viață. Avem acolo elemente grele, nu elemente încă foarte grele. Asta deocamdată le ignor, pentru că elementele foarte grele trebuie construite prin alte mecanisme decât cele pe care le-am menționat aici. Și pe acea planetă poate să înceapă să se formeze viață, da? Întrebarea se pune, cât durează până la apariția primului microorganism? Și aici sunt câteva puncte care trebuie discutate. 1. Ce este un microorganism, câți atomi are nevoie și cât durează, da? În definiția mea, un microorganism este un sistem fizic capabil să rămână complex în ciuda interacțiunii cu mediul. Ce vrea să zică lucrul ăsta? Păi vrea să zică în felul următor. Dacă un sistem fizic este în interacțiune deschisă cu mediul, da? În principiu, entropia lui trebuie deci trebuie să crească dezordinea, deci entropia care este o măsură a dezordinii trebuie să crească, da? Deci entropia acelui sistem trebuie să crească pentru că îi crește dezordinea. Asta se întâmplă, de exemplu, atunci când lăsăm lucruri în jur, da? Și apare dezordinea în timp. Deci, în mod normal, dezordinea trebuie să crească. Deci, acest sistem complex, dacă acestui sistem complex îi crește dezordinea, da? El va deveni din ce în ce mai puțin complex și sistemul respectiv va muri, în esență. Organismul respectiv va muri. Ei, și există o lege a fizicii care spune așa, că tu local poți să ai o entropie scăzută, adică să fie ordine, adică să rămână sistem complex, numai dacă faci schimb de energie cu mediul ambient. Asta este o lege a fizicii. Deci, cu alte cuvinte, o primă definiție a acelui microorganism este că el este capabil să facă schimb de energie cu mediul ambient, adică să obțină energie de la mediul ambient și cu acea energie, da, să își scadă local entropia, deci să fie din ce în ce mai ordonat și să-și păstreze complexitatea. A doua definiție a acelui microorganism, a vieții în esență, este că avem nevoie de un mecanism care să transmită informația genetică mai departe. Deci acel microorganism, chiar și așa, interacționând cu mediul și supraviețuind mult mai mult în mediul respectiv pentru că folosește energie și își păstrează complexitatea ridicată, entropia scăzută, da? La un moment dat
tot se va distruge. Se va întâmpla datorită universului care este random, la întâmplare. Și atunci acel organism trebuie ca să dea mai departe informația despre cum a fost construit. Numim asta informație genetică. Noi, în general, când spunem informație genetică, ne gândim la gene. Dar, în sensul general, este vorba de o informație care e transmisă urmașilor. Deci avem nevoie de un sistem în care acel organism să se multiplice și să dea mai departe informații pe care o numim genetică la modul general urmașilor săi. Și deci asta este a doua condiție pentru organismele vii. Ei, și întrebarea se pune cât durează să se formeze acest prim microorganism care îndeplinește cele două condiții. Nu știm cu exactitate și atunci facem referire la Pământ. Și la Pământ știm că după apariția Pământului, după ce s-a format planeta, a durat aproximativ 1 miliard de ani să avem primele microorganisme care îndeplinesc cele două condiții. Și am ajuns astfel la 3 miliarde de ani după Big Bang. Avem acum ceea ce numesc viață primară, adică avem microorganisme care, atenție, acum trebuie să se dezvolte în ceea ce noi numim viață inteligentă. Că asta căutăm noi, extraterestri, viață inteligentă în sensul că înțelege universul în care se află. Nu inteligentă în sensul că supraviețuiește, da? Pentru că organismele au supraviețuit timp de miliarde de ani. Inteligentă în sensul că înțelege legile naturii, poate să le controleze, în sensul ăsta. Ei, deci, acel microorganism trebuie să evolueze la o ființă inteligentă. Și din fericire aici ne ajută legea evoluției a lui Darwin, care se bazează în esență pe faptul că informația genetică pe care acel organism o transmite la urmaș poate să aibă o variație. Adică informația când este transmisă la urmaș nu este transmisă perfect, din cauza asta unii urmași vor dispărea pentru că nu mai sunt așa de perfect construiți să se adapteze mediului în care sunt, dar alții vor evolua în bine, adică se vor adapta mai bine și în urma acestui proces de evoluție, organismele devin ce în ce mai complexe. Cât a durat pe Pământ procesul acesta de evoluție de la microorganisme la ființe inteligente, dacă luăm în considerare omul în definiția pe care am zis-o eu? Păi aproximativ 3 miliarde de ani. Bine, unii spun 3,6 miliarde de ani, hai să punem 4 miliarde de ani, da? Și obținem astfel, în esență, vârsta minimă în care în univers ar fi putut apărea viața inteligentă. Să recapitulăm, da? Avem nevoie de 1 miliard de ani ca să apară prima generație de stele, după care încă 1 miliard de ani să apară a doua generație de stele cu planetele stâncoase, după care încă 1 miliard de ani, al treilea, pentru ca pe una dintre planetele stâncoase să apară viața primară, după care încă 4 miliarde de ani să apară viața inteligentă. Deci asta înseamnă 1 plus 1 plus 1 plus 4, 7 miliarde de ani de la apariția Big Bang-ului, timpul minim în care poate apărea viața inteligentă. Universul nostru are 13,8 miliarde de ani. Dacă viața ar fi putut apare la 7 miliarde de ani după Big Bang, asta lasă deja aproximativ 6,8 miliarde de ani posibilitatea ca viața să fie apărut înaintea noastră. 6,8 miliarde de ani. Și asta deja ne duce cu ideea cât de departe poate să fie această civilizație față de noi. Pentru că, atenție, să presupunem că nici civilizațiile avansate nu pot să depășească viteza luminii. Asta înseamnă că dacă undeva a apărut în urmă cu 6,8 miliarde de ani o civilizație, da, iar ne-ar fi putut descoperi dacă era mai aproape de 6,8 miliarde de ani lumină depărtare de noi. Civilizațiile ar fi putut apărea deci cu 6,8 miliarde de ani înaintea noastră. Hai să zicem 6 miliarde de ani lumină, 6 miliarde de ani, da. Întrebarea se pune, unde sunt ele? Pentru că dacă ele ar fi putut să circule cu o viteză apropiată de viteza luminii, presupunem că nu pot să depășească viteza luminii, atunci ar trebui să găsim într-o sferă cu o rază de 6 miliarde de ani lumină depărtare, da? Ar trebui să găsim o altă civilizație avansată. Și acea civilizație avansată ar fi fost atât de avansată încât să circule cu viteză apropiată de viteza luminii și între timp ar fi trebuit să dea peste noi. V-am spus de la început că nu o să intru în
toate detaliile și toate posibilitățile acestui paradox, acestei dileme. Și o vrut să vă spun în mod direct, aproximativ ceea ce gândesc eu. 1. Eu gândesc că șansa ca să apară exact la, cum am făcut noi calcul, chiar la început, la 7 miliarde de ani, e destul de mică. Pentru că trebuie ca să fie într-o zonă care este habitabilă, trebuie să fie lângă o stea potrivită și așa mai departe. Trebuie să ai combinația de atomi și așa mai departe. Deci, a zice așa că dacă este să discutăm, hai să luăm o cifră realistă și să spunem așa că în mod realist o civilizație ar fi putut apare înaintea noastră cu aproximativ 1 miliard de ani. Pentru că, într-adevăr, sunt atât de rare încât e atât de greu să apară încât nu cu 6 miliarde de ani în urmă, ci cu 1 miliard de ani s-ar fi putut întâmpla asta. Ceea ce ne dă o sferă în jurul nostru unde ar fi putut apare o civilizație extraterestră cu o rază de aproximativ 1 miliard de ani lumină depărtare. Câte galaxii se află în acea sferă? Aproximativ 3-4 milioane de galaxii. Da, nu sunt miliarde de galaxii, sunt milioane de galaxii. Dar totuși sunt milioane de galaxii. Să ne aducem aminte că fiecare galaxie, și vorbesc aici de galaxiile mari, nu de galaxiile pitice, fiecare galaxie poate să aibă sute de miliarde de stele. Problema se pune, cum putem să calculăm această probabilitate de apariție a vieții? Și răspunsul este că nu știm. Este extrem de greu să calculăm această probabilitate de apariție a vieții. Unu, pentru că nu cunoaștem decât o singură formă de viață, ceea ce suntem noi aici, da? Și în al doilea rând, știm că viața este foarte complexă. Și aici o să iau argumentul inteligentului design, da? Proiectului inteligent, care spune așa: domnule, corpul uman este atât de complex încât el n-ar fi putut fi făcut decât de un creator. Nu ar fi putut apare la întâmplare. O să iau argumentul ăsta și o să-l întorc. Și vă spun ceea ce cred eu. Eu spun în felul următor. Da, într-adevăr, dacă studiem corpul uman și studiem biologia umană și ne uităm la celula umană sau la celula animală și vedem cât de complexă e acea structură, cu gene, cu ADN, cu proteine care se formează, cu ribozomi și așa mai departe, da? Și interacțiunea dintre toate aceste proteine este atât de complexă încât, cred eu, că șansa ca un prim microorganism să se formeze dintr-o structură de atom la întâmplare este într-adevăr foarte mică. Cu alte cuvinte, cei care folosesc acest argument al proiectului inteligent au în esență parțial dreptate. Probabilitatea este foarte mică. Și să ne facem o idee, da? Un microorganism capabil să se autosusțină ar trebui să aibă cel puțin 1 miliard de atomi. Și atomii respectiv trebuie să fie în zona respectivă, în zona aceea de chimie, ca să se aranjeze efectiv sub forma aia care este necesară pentru ca el să ia energie din mediul ambient, să supraviețuiască, iar asta e prima condiție, da, cea cu entropia, să păstreze entropia scăzută și după aceea chiar să se autoreproducă, să dea informația mai departe. Deci, șansa, încă o dată, este foarte scăzută. Și aici este o primă presupunere pe care eu personal o fac, și anume că șansa este atât de scăzută încât într-o singură galaxie nu este posibilă să apară decât câteva locuri în care apare această viață simplă. Deci asta înseamnă că în galaxia noastră s-ar putea să găsim viață simplă pe alte stele, dar vom găsi viață simplă, nu mai știu, pe 10 stele, poate pe 20 de stele, dar ăsta ar fi ordinul de mărime. Nu vom găsi viață pe milioane de stele. Pornind de la această primă presupunere, deci că într-o galaxie am avea doar câteva locuri în care avem viață simplă, care este șansa ca din viața simplă să evolueze într-o perioadă, aici pe Pământ au fost, cât am zis, aproximativ 3-4 miliarde de ani, da? Cât de mult trebuie să dureze și care este șansa ca din acea viață simplă să apară viață inteligentă. O viață inteligentă care să afle legile naturii, deci inteligentă în sensul respectiv. Și aici, părerea mea, iarăși, este că durează mult mai mult decât a durat pe Pământ. Pentru că vorbim de legea evoluției naturale, deci trebuie să ai tot felul de mutații genetice, da,
care în final să conducă la un sistem nervos care mai mult sau mai puțin imită ceea ce avem noi astăzi cu modelele de inteligență artificială și de rețele neuronale. Adică reușesc o procesare atât de specială a informației, încât tu privești lumea cu alți ochi, adică, să spunem în cazul de față, cu ochii matematicianului, ca să înțelegi legile matematice ale naturii. Bun, și acum ne întoarcem la sfera noastră, care are o dimensiune de aproximativ, o rază de aproximativ 1 miliard de ani lumină și în care se află aproximativ 3 milioane de galaxii. În fiecare galaxie avem câteva zeci, să spunem, de planete pe care apare viață primară. Cât de multe civilizații ar putea să apară aici? Deci avem câteva zeci înmulțit cu milioane, da? Câteva zeci de milioane de locuri în care aveam viață primară. Pe câte dintre acestea poate să apară viață inteligentă? Și aici nu știu, dar îmi imaginez că sunt două posibile răspunsuri pe care, adică dacă eu cred ceva, cred în esență în aceste două posibile răspunsuri. Că de asta vă spun ceea ce cred. Primul răspuns este că în această zonă nu poate să apară în principiu decât câteva civilizații avansate. Deci, cu alte cuvinte, în această zonă de, să spunem, 1 miliard de ani lumină, cu o rază de 1 miliard de ani lumină, noi suntem singura civilizație avansată din această zonă. Deci, cu alte cuvinte, că șansa este mică. Asta este prima posibilitate. Și a doua posibilitate, pe care o să o dezvolt în continuare, este că în această zonă, dacă apare o viață inteligentă, ea evoluează foarte, foarte, foarte repede la un stadiu care este cu mult, mult mai avansat decât ceea ce înțelegem noi astăzi prin civilizație. Mă întorc acum la prima variantă, ca să închei cu asta, da? Deci cred că, într-adevăr, este foarte posibil ca noi să fim cea mai avansată civilizație în această bulă cu o rază de aproximativ 1 miliard de ani lumină. Care, atenție, nu este o tragedie. De ce nu este o tragedie? Pentru că vă aduc aminte de cele două puncte de la început. Adică unul, că suntem în copilăria Universului și în al doilea că suntem într-o zonă foarte mică din tot Universul. Adică tot Universul are cel puțin 1000 de miliarde de ani în diametru. Cel puțin 1000 de miliarde de ani. Asta este mult mai mare chiar și decât Universul nostru observabil. Și mult mai mare decât bula noastră de bula noastră de 1 miliard de ani lumină. Da? Adică avem aici o bulă care are o rază de 1 miliard de ani lumină, iar Universul este de cel puțin 1000 de ori mai mare. Deci asta înseamnă că avem 1000 ori 1000 ori 1000, avem cel puțin 1 miliard de astfel de bule. Deci asta în esență spune că în tot Universul ar putea să existe 1 miliard de civilizații avansate ca ale noastre. Doar că noi în bula noastră suntem singura și încă nu am intrat în contact cu ceilalți. A doua soluție în care cred este cea că civilizația are un salt uriaș și că ajunge într-o zonă în care nici nu mai poate fi numită civilizația așa cum o înțelegem noi. Ce vreau să zic cu lucrul ăsta? Când spun lucrul ăsta, mă gândesc la legile profunde ale fizicii pe care noi nu le cunoaștem. Și unele dintre ele le cunoaștem și nu le folosim. Adică, noi astăzi suntem o civilizație electromagnetică. Noi cunoaștem legile electromagnetismului și pe asta le folosim. Și atunci când ne uităm după extraterestri, ne uităm cu lumină, care e undă electromagnetică, sau ascultăm unde radio, care e undă electromagnetică, presupunând că și acea civilizație va fi tot o civilizație care se bazează pe legile electromagnetismului. Doar că în această cunoaștere fundamentală a Universului, legile electromagnetismului sunt aici deasupra. Mai adânci sunt legile mecanicii cuantice. Noi folosim o parte dintre ele. Mai adânci decât legile mecanicii cuantice sunt legile teoriilor cuantice de câmp, adică ale electrodinamicii cuantice, ale cromodinamicii cuantice, pe care noi le ignorăm cu totul în tehnologie. Noi știm din ce sunt formați neutronii, dar știm că sunt formați din quarci. Știm că acei quarci interacționează prin intermediul unui câmp care se numește câmp gluonic. Și mai știm ecuațiile acelui câmp gluonic, care în esență sunt o generalizare a ecuațiilor lui Maxwell, ale câmpului electromagnetic. Deci le cunoaștem ecuațiile, da? Dar nu avem niciunde în jurul nostru o tehnologie care să se bazeze pe acest câmp gluonic sau care să se bazeze pe quarci, da?
folosim din când în când dezintegrare nucleară, dar e un nivel așa, sus de tot. Nu folosim legile astea adânci în tehnologie. O tehnologie avansată, care dacă crește, s-ar putea să crească foarte repede, ea va ajunge să folosească în tehnologie aceste legi și chiar legi mai ascunse decât astea. Poate că se vor duce către bozonul Higgs. Noi știm că există în univers un câmp Higgs care în esență are aceeași valoare peste tot. Dacă acea civilizație atât de avansată este în stare să măsoare toate fluctuațiile în acest câmp clasing Higgs, dacă este în stare să le folosească, dacă este în stare ca pe baza acestor fluctuații să-și dea seama care dintre civilizațiile care există în univers, da, folosesc câmpul Higgs în tehnologia lor. Și dacă spun, mă știi ceva, eu vorbesc doar cu acele civilizații avansate care folosesc câmpul Higgs în tehnologia lor. Cele care folosesc câmpul electromagnetic sunt doar la început. Și atunci acele civilizații devin mai mult decât civilizații, da? Dacă mergem mai departe cu ideea și ne imaginăm că ele înțeleg ceea ce este conștiința, dacă ne ducem mai departe cu ideea că acele civilizații sunt în stare să-și pună conștiința în raze laser, să circule în univers, așa cum am eu o idee într-o carte care va apare la Humanitas în primăvara asta. Asta este spoiler, nu? Dar dacă într-adevăr aceste civilizații înțeleg ceea ce este conștiința și se duc în interiorul materiei pentru a scoate de acolo conștiința, adică ce devin ele dacă reușești să scrii conștiința nu numai în raze de lumină, dar în materia care este din jur, dacă poți să o transmiți prin aceste procese cuantice la distanțe foarte mari, mai vorbești de civilizație așa cum o cunoaștem noi? Mai vorbești de relații între membrii civilizației, mai vorbești de rachete cosmice, acolo nici nu vor mai fi rachete cosmice dacă oamenii circulă la nivel subatomic în legi necunoscute în cale materiei, da? Și își folosesc conștiința direct acolo. Nu știu dacă se mai poate numi civilizație, în sensul în care o cunoaștem noi, cu membrii, cu legi ale civilizației, cu deplasări cu rachete și așa mai departe. Nu au nevoie de toate lucrurile astea. Deci, punctul pe care vreau să-l fac, și asta este a doua linie în care cred, este că dacă o civilizație avansează tehnologic, ea avansează până la punctul la care depășește ceea ce noi numim civilizație. Și atunci, da, dacă ne gândim în acești termeni, este posibil ca acum, să spunem, câteva sute de milioane de ani în urmă, undeva în această bulă de aproximativ 1 miliard de ani lumină, să fie apărut o astfel de civilizație, care mai poate să mai fie numită civilizație, care a trecut stadiul de civilizație așa cum o cunoaștem noi și este undeva ceea ce nu știm încă cum să denumim. Și da, se poate ca acea, să-i spunem civilizație, că n-am cum să-i spun altcumva, da? Acea formă de existență mai degrabă, să-și fi dat seama că undeva pe pământ există oameni. Cum s-ar uita ei la oamenii respectivi? Păi, tot așa cum ne uităm noi la furnici. Ar avea un nivel atât de ridicat încât pentru ei existența noastră este complet irelevantă. Și este atât de irelevantă încât, adică, nu știu, noi nici nu ne-am putea să ne dăm seama că ei sunt. Din cauza asta, în scenariul ăsta și de fapt și în primul scenariu, nu cred în acele dosare ale OZN-ului pe care ar urma să le facă libere administrația Trump. Nu o să găsim acolo, pentru că în primul scenariu am spus că nu cred că există extraterestri într-o zonă de multe galaxii în jurul nostru, deci poate chiar atât de mare să fie de 1 miliard de ani lumină, da, distanță, să nu existe civilizații avansate și atunci nu are cine să ne fi vizitat, iar în al doilea scenariu sunt atât de avansate încât, așa cum spunea Asimov, tehnologia lor ar fi mai mult decât minune pentru noi. Adică noi am considerat o minune, deși eu cred că nici nu ne-am dat seama. Efectiv, nici nu ne-am dat seama că ei ar fi pe undeva pe aici. Nu se pune problema ca să vedem noi niște rachete care vin în apă, ies din apă cu viteze uluitoare, pentru că ei n-au folosit rachetele pentru a te deplasa. Mă înțelegeți? Deci, în ambele situații, nu mă aștept ca să fie ceva în dosarele astea OZN. Dar ca să mă întorc și să revin, că trebuie să închei acest video făcut la liber și e ok până la urmă.
E ok, nu cred că e niciun fel de problemă. Vă rog să-mi comentați și dacă mai vreți, m-a spus, mai am și alte subiecte, călătoria înapoi în timp și poate reușesc cumva să fiu iarăși mai scurt. Dar mă întorc la cele două idei de bază pe care le am eu pentru paradoxul Fermi. Prima este că Universul este în copilăria Universului, noi în această bulă cu o rază de 1 miliard de ani lumină s-ar putea să fim singura civilizație avansată, în galaxia noastră s-ar putea să fie doar câteva planete cu viață primară, da? Doar că nu este absolut niciun fel de problemă. Noi suntem în copilăria Universului. Universul are 13,8 miliarde de ani, dar el va trăi trilioane de ani. Deși în alte zone ar putea să apară viața inteligentă. Iarăși Universul este mult mai mare. El are o rază de cel puțin, da? Un diametru de cel puțin 1000 de miliarde de ani lumină. Da? Deci dacă în bula asta de 1 miliard de ani lumină e o civilizație noi, mai sunt acolo miliarde de alte civilizații care acum sunt tot de avansate ca și noi. Pentru că Universul e mare și s-ar putea să fie mult mai mare decât atâta. Deci, iarăși, nu este din punct de vedere al Universului niciun fel de problemă. A doua variantă pe care v-am spus-o este că este foarte probabil ca odată ce o civilizație avansată descoperă tehnologie să avanseze foarte, foarte repede, într-un ritm rapid și să depășească stadiul a ceea ce înțelegem noi prin civilizație. Pentru că înțelege nu numai formarea materiei la nivel foarte adânc, da? Deci folosește toate tehnologiile, pe toate acele legi noi pe care încă noi nu le-am descoperit, da? Nu vorbim de, cum am explicat eu, de gluoni, de quarci, alea sunt pentru ei vechituri. Tehnologiile și mai adânci, legile și mai adânci din spatele teoriilor cuantice de câmp, ei le folosesc în tehnologiile lor, da? Și iarăși, poate că ei manipulează conștiința într-un nivel la care noi nu putem să ne dăm seama. Deci redefinesc ceea ce înseamnă persoană, ceea ce înseamnă identitate umană, ceea ce înseamnă civilizație până acum, sumă de indivizi, ceea ce înseamnă viață, poate că redefinesc efectiv ceea ce înseamnă moarte. Și atunci acele civilizații, da, sunt atât de avansate de noi încât noi nici nu le mai putem numi civilizații. Și poate că ele au trecut pe aici, poate că ne-au văzut, a zis adio și la revedere. Caz în care, iarăși, nu am fi avut cum să interacționăm cu ele, nu le-am fi înțeles. E drept însă că cu acest al doilea scenariu am o problemă fundamentală, dar care este fundamentală în toate religiile, da? Pentru că dacă acele civilizații au avansat atât de mult, da, ele sunt la un nivel cu mult superior de noi, ele ar putea fi comparate, dintr-un punct de vedere, cu niște divinități, da? Că au capacitate foarte, foarte mare. Și un lucru care nu-mi place la povestea asta și din cauza asta nu cred în el, este faptul că dacă au trecut pe aici și au văzut cum noi suferim, n-au făcut nimica. Și asta îmi vine greu de acceptat. Faptul că o civilizație care este atât de avansată vede pe cineva că suferă și nu intervine. Pe de altă parte, s-ar putea să fie adevărat, pentru că dacă noi oamenii ne uităm la noi, la ceea ce facem cu animalele, de exemplu, există multă suferință în lumea animală, noi nu intervenim. Și mai mult, de multe ori provocăm suferința animalelor. Deci, dacă noi nu facem lucrul ăsta, nu știu, poate că civilizațiile iarăși între ghilimele, ar avea niște argumente mult mai puternice ca să nu o facă. Și ultimul lucru pe care l-am evitat, dar e un lucru la care mă gândesc des, iarăși în ultimul timp, că vă spun că vorbesc oarecum liber, este faptul că multe dintre aceste civilizații care încearcă să urce de la nivelul la care suntem noi la un nivel foarte, foarte supraavansat, s-ar putea să nu supraviețuiască acestui demers. Iar dacă nu supraviețuiesc, ne întoarcem la prima variantă, că suntem iarăși singura civilizație aici care încă n-a ajuns acolo și încă mai supraviețuiește. Dar de ce zic că lucrul ăsta ar putea să fie posibil? Zic asta uitându-mă la lumea de astăzi. Și îmi dau seama că la ora actuală avem un avans foarte puternic al tehnologiei, și includ aici inteligența artificială, care însă nu este sincron cu avansul moralei. Adică morala noastră e încă pe aici, pe undeva, și tehnologia avansează foarte, foarte mult. Atunci niște oameni răi, având o morală la un nivel mai jos, se pot folosi de noile tehnologii nu pentru a face rău, ci pentru a distruge cu totul civilizația. Și sunt niște variante care cresc. Noi am avut aceste probleme odată cu apariția bombelor nucleare. Din fericire,
ipoteza asta unui război nuclear la ora actuală depinde numai de mintea unor lideri. Și atunci, atâta timp cât liderii ăștia mondiali au această capacitate de a înțelege că ne putem autodistruge cu toți într-un război mondial, da, nu vom avea un război nuclear ca să distrugem civilizația. Dar suntem vulnerabili pentru că lideri nebuni încă pot să apară. Dar imaginați-vă că civilizația avansează așa de mult încât un programator de nu știu unde, da, poate să scrie un program prin intermediul inteligenței artificiale care să construiască un nou tip de agent virus, da, prin care după aceea să preia controlul sistemului informațional de la toate bombele nucleare, de la tot ceea ce este, da? Și atunci, într-adevăr, să pună iarăși în pericol civilizația însăși. Și punctul pe care vreau să-l fac este că pe măsură ce civilizația avansează, devine din ce în ce mai ușor ca să distrugi această civilizație. Și dacă morala nu crește, șansa crește ca cineva să apese pe acel buton și să distrugă toată civilizația. Și deci, da, cred, este o posibilitate reală ca o civilizație, odată ce urcă pe această scară rapidă a tehnologiei, să se autodistrugă. Și cu asta am ajuns la sfârșitul videoului de astăzi. Sincer să fiu, am vrut și eu să vorbesc așa liber și să vă spun gândurile astea și poate data viitoare o să fac cumva mai bine sistematizat ca să iasă totuși mai scurt. Între timp, vă rog să scrieți la comentarii, mai ales că am o nouă idee, ca totuși să fac cumva să-mi spuneți voi ce subiecte ați prefera. Deci dacă găsiți cumva la descriere un link prin care puteți să votați și să alegeți diferite subiecte, da? Dacă votați subiectele pe care le vreți, după aceea mă uit acolo și poate voi face mai mult subiecte pe care le vreți voi. Bun, hai ca să închei aici. Vă mulțumesc tuturor celor care mă susțineți pe Patreon, care mă susțineți aici. Până data viitoare, eu sunt Cristian Presură, voi sunteți cool. Numai de bine. La revedere!